pentru că este vorba de un show Kizomba cu cursanții de la Consabor. Pentru cei mai mulți dintre ei sunt la prima lor apariție în public, să spunem așa, să îi încurajăm. Sunteți pregătiți? Da? Hai să ne dăm drumul, DJ Kendo! Dá-me um minuto pra dizer tudo que vivemos em 60 segundos. Em um segundo tempo para a mágoa não sara. Dá-me um minuto. É um segundo pra roubar um sorriso bonito do teu perfeito rosto. É só num segundo. Dá-me um minuto pra gritar pro mundo inteiro que és a minha vida. Dá-me um minuto pra fazer do dia mais feliz desse mundo. Dá-me um minuto pra dizer que eu te amo, dá-me um minuto. Dá-me um minuto, dá-me um minuto, dá-me um minuto pra poder dizer a verdade, dá-me só um minuto. Dá-me um minuto, dá-me só um minuto. Aplauze pentru Consabor și pentru prietenii noștri care s-au sincronizat perfect. M-am uitat cu atenție de la început până la sfârșit, la tot momentul. O să-l exersez și eu acasă, doar că mă doare genunchiul drept, trebuie să încerc cu stângul la urmă. Și pantaloni de ăștia cu puși, că n-am, dar frumoși. Poate îmi împrumută cineva.